așa cum am spus, ne întoarcem cu finala de la sub 18 ani, care începe instantaneu cu un coș. Este vorba de, tocmai ce spuneam, este acum 6-5 pentru Spritz. O intercepție din nou. Foarte bună pasa, foarte bună viziunea lui Panaita acolo. Finalizează coș cu foul. Valabil! Cu foul! Ce replică! Albert Zahiu. 2-point play pentru el. Excelent realizarea acolo și acum are și o aruncare liberă pentru a încerca să-și ducă echipa la 3 puncte distanță. Excelent ritmul meciului. Și reușește. Aici își creează separație și înscrie. Un singur punct diferență. Replică. 3. Foul. Coș. Excepțional. Excepțional. Excepțională replică acolo pentru Zahiu. Albert nu stă la discuții. Coș, foul și reacție minunată acolo. Este 10-7. Da, 0 din 2. Nici această dată. Rămâne 12 egal. Pătrunde Albert acolo, scapă de adversar. Nu au vrut să faulteze. Contactul, cred. Bine, tactica este foarte sănătoasă, dar nu la fiecare fază de primi și faultul. Pătrunde acolo imediat, direct din check și înscrie cu mâna stângă acolo foarte frumos Zahiu Albert.